Hei, eu, salutare lume și bine am găsit la un nou episod. E bine, în acest episod l-am deblocat pe Rainin Ruffs. Skin-ul acesta care îl așteptam foarte mult timp. După cum vedeți, păstrez aceste puncte pentru că am contul full maxat. De când mi-a picat să am deschis câteva boxuri, am maxat tot contul. Îl păstrez pentru noul Brawl Stu și voi face și un episod când se va lansa. Hai să vedem. Rainin Ruffs sunt 3. Da, suntem alături de Sergiu, nu vocal. Suntem aici cu el va vedea episodul după. Bun, luăm pe Rainin Ruffs 3, 2, 1 și... Ok, Rainin Ruffs. Mamă, ce bine arată. Și voi lua și pimpecul. Sper să fie câteva animate. Scrie wow. LOL are emote pe el primo. După cum știam, avea 2 pe el primo. În fine, hai să deschidem pimpecul. 3, 2, 1 și hai! Ok, pinuri decente, pot să zic. Sunt ok. Uite-te la pinuri, Sergio. Lor are 2 pe el primo. Nu știam. Am pinul ăsta pe G. Ai 3? Lol, și toate animate. Am pinul ăsta pe Gel, care eu zic că e ok. Am un pin cu like pe Carl, parcă. Stai să văd dacă e pe Carl. Da, e pe Carl. Și... am ăsta cu Penny, care nu prea e fain deloc. Bun, hai să jucăm cu Rainin Ruffs, că vreau să-i văd efectele. Bun, pentru acest episod vreau să strângem peste 7 like-uri, pentru că l-am luat pe Rainin Ruffs. Următorul episod cred că va apărea undeva la mâine, pentru că mâine cred că se lansează noul Brawler Stu. My God, cât de greu e. La trofee înalte și e destul de dificil. Oi da, 2 meciuri și voi încheia episodul. O să vă arăt cum se mișcă, ce efecte are și cam atât. Vreau să fac ultimata. Vreau să fac ultimata, am făcut-o. Sergiu, stai să mă învârt. Ai, vină tu și Sergiu. Ok, mi-e dai mie, măsă. Bine, el n-aude, doar că n-a. Vedeți voi? E destul de dificil aici și încerc să nu vorbesc într-una. Sunt și la trofee destul de înăltuțe. Ok, bravo, Sergiu. De power cube-uri, moca, să le zic așa. Mamă, cât de menționat. Sergiu, da, vorbesc cu ele de parcă ar fi aici, învârte-te. Și a prins cam repede. Nu, să nu mor, doar pentru că vreau să-mi fac ultimata. Sergiu, stai un pic, să nu luăm, de fapt. Ok, ia ăsta, please, ia-l. Nu pot să... Ce faci, bro? Nu, că nu poate! Ok, să spawnă Sergiu, nu. Mă speriasem pentru o secundă. Ce mă bate asta? Eu jucam la troll, dar... Nu. De ce am jucat la troll? Ok. Mai dăm un match să facem win, bineînțeles. Dar la Rainin Ruffs singurul lucru care nu-mi place la el e că poartă șlapi. De ce ar purta șlapi un câine robot? Adică, pe bune... Da, nu cred că am avut imaginație când am făcut skin-ul. Nu cred. Păi da, skin-ul arată bine, sincer.
E un skin decent, îmi place, da, merită. Merită, bine, ca la fiecare Brawl Pass, poate să fie ceva mai wow, poate să nu fie. De exemplu, sezonul cu Serge a fost un sezon mult mai bun decât sezonul cu Lu. De gen... A fost de 15.000 de ori mai OP decât sezonul cu Lu. Hai. Facem mâini meciul ăsta, n-ai cum, e insane să nu facem mâini. Hai că facem mâini, sau? Oh my god, cât de OP e scutul ăla, gen, sau cum o fi, gen. De-abia aștept să bage nou update cu tu să mai bușez. Nu, sunt mort, sau? Da. Bun, am terminat cu un lose. Cam acesta ar fi episodul, ce să zic, rupeți butonașul de like să fac și următorul episod. Eu am fost Narcisi, bă, a dat dislike, da like. Eu am fost Narcisi, ne vom revedea. 19.111, perfect. Eu am fost Narcisi, noi ne vom revedea data viitoare. Pa!